Era ajunul anului nou. În fiecare an, eu și prietenii mei închiriem o cabană și petrecem Revelionul împreună. Casa pe care am închiriat-o anul acesta se afla în mijlocul pădurii, în apropierea unui lac, numai că lacul nu se vedea pentru că era zăpadă peste tot, deja înghețat. Anul acela am avut o iarnă foarte friguroasă. Nici nu mă așteptam să se întâmple ceva rău, pentru că de fiecare dată ne distrăm de minune la aceste cabane. Fiecare dintre noi aduce câte ceva de mâncare. Anul acesta eu m-am ocupat de desert și mi-am petrecut toate zilele anterioare gătind toate brioșele pe care le vedeți aici. Prietenele mele s-au ocupat de platourile cu mâncare și de sucurile și limonada pe care o vom bea. Astăzi am ajuns mai devreme. Am pregătit tot și acum așteptam doar să vină miezul nopții, să ieșim afară și să vedem artificiile, apoi să ne întoarcem la petrecere. Ne-am distrat foarte tare și la miezul nopții am ieșit să vedem artificiile care s-au dat pe cer, au fost uimitoare. La scurt timp după ce s-au dat artificiile a început un viscol neimaginabil, a trebuit să ne retragem înapoi în cabană și să începem petrecerea. Am mâncat și eu și prietenele mele am început să dansăm. Eram pline de energie. Foarte rar mi se întâmplă nouă să bem cafea seara, dar Revelionul e o excepție. Am băut cafea la ora 22 și am dansat până la 2 dimineața. Bine, aproape toate. Una dintre prietenele mele era foarte stresată cu un examen, așa că în loc să ni se alăture nouă la dans și să se bucure de anul nou, și-a luat cartea și a început să învețe pentru examen fix în noaptea de Revelion. Haide, Ana, ai timp tot anul să înveți. Haide să te distrezi cu noi. Timpul trece foarte repede, dar eu trebuie să iau examenul, așa că n-aveți decât dați acolo dansând. Eu o să stau aici și o să dansez doar în momentul în care am învățat toată cartea asta. Nu te mai chinui să o convingi, Sonia, nu vezi că n-ai cu cine? Lasă-o să învețe dacă ea asta vrea să facă. Wow, nu pot să cred că am dansat, deja am obosit. Mi-e foarte foame, haideți să mâncăm. În sfârșit suntem la partea mea preferată din această seară, mâncarea. Ador să mănânc. E activitatea mea preferată. Cât de bine arată platourile astea cu brânză. Platourile ca platourile, dar tu ai gustat salata de beof? E incredibilă. Mulțumesc, salata de beof e făcută de mama mea. Abia aștept să gust prăjiturile tale. Și prăjiturile sunt făcute tot de mama mea. De ce suntem numai noi trei la masă? Unde sunt Justina și Maria? De parcă nu știi că Justina și Maria nu rezistă să stea treze mai mult de 9 seara. Li s-a făcut somn, ele au luat cina la ora 7 ca de obicei și acum dorm în dormitoarele lor. Să nu-mi zici că și-au luat ele dormitoarele alea bune. Ba da, și le-au luat. Una dintre noi va trebui să doarmă aici pe canapea. O să tragem la sorți și una dintre noi, cea care va nimeri canapeaua, va trebui să stea aici. M-am tălănit pe canapeaua aia, să știi că e confortabilă. E la fel de confortabilă ca un pat. Păi și dacă e atât de confortabilă și îți place, ce-ar fi să dormi tu pe canapea? Nici nu mă gândesc. Ați vrut să mă fraieriți. O să tragem la sorți exact așa cum am zis. Chiar dacă canapeaua aia e confortabilă, tot prefer să dorm într-un pat mare și moale. Și singură în cameră, nu vreau să dorm cu voi. Dacă sfărăiți, eu nu o să mă pot odihni deloc. Da, ai dreptate. Singura soluție să avem fiecare camera ei este ca una dintre noi să doarmă pe canapea, așa că o să tragem la sorți. Înainte să tragem la sorți și să mergem fiecare în dormitorul ei, am decis să adunăm și să facem curățenie. Eu zic că ar fi mai bine să adunăm acum. Punem toată mâncarea în frigider, măturăm și mâine dimineață nu mai avem de lucru, doar plecăm acasă. Eu și prietenele mele am mai petrecut încă o oră strângând masa și făcând curățenie. Era lună și bec acum. Și a sosit momentul să tragem la sorți, să vedem cine doarme pe canapea și cine merge în dormitoare. După cum mă așteptam, bilețelul extras era cu numele meu, așa că eu trebuia să dorm de data asta pe canapea. Îmi pare rău, dar tu trebuie să dormi pe canapea. Oricum e confortabilă. Eu mă duc să-mi iau dormitorul. Noapte bună! Și eu sunt foarte obosită, să știi. Ne auzim dimineață. Ce liniște e în cabană acum că s-au pus toate să doarmă. Se pare că am toată sufrageria pentru mine. Poate nu e așa rău să dorm pe canapea. Până și fotoliul ăsta e confortabil. Alina a avut dreptate. Chiar e confortabilă canapeaua asta. Merg să mă schimb în pijamale. M-am schimbat în pijamale, mi-am pus o păturică pe mine și eram gata să mă pun la somn. Numai că mi-am adus aminte. Prietenele mele sunt foarte uituce.
Cu siguranță a uitat să încuie ușa. Trebuie să stau eu acum să verific fiecare ușă în parte. După cum mă gândeam, a fost descuiată. Acum a sosit momentul să sting lumina și să mă pun să dorm. Parcă e un pic prea beznă. Ce-ar fi să dau drumul la șemineu? Se aude și un zgomot plăcut. M-am întins pe canapea și somnul m-a luat de îndată. Din somn auzeam niște zgomote la etaj. Credeam că sunt prietenele mele care încă nu s-au pus să doarmă, deși au zis că sunt foarte obosite. Am ignorat și mi-am continuat somnul. N-am vrut să mă trezesc pentru atâta lucru. Apoi zgomotele au continuat și de data asta parcă veneau de aici, de la parter. Nici de data asta nu m-am trezit. Probabil li s-a făcut foame și au coborât la parter să-și ia o gustare. Mai ales Justina e foarte flămândă, îi se face foame foarte repede. Asta am gândit și mi-am continuat somnul. Era 3 dimineața, viscolul era din ce în ce mai puternic și se auzea foarte înfricoșător în pădurea asta pustie. Am băut prea multă apă după masă pentru că mâncarea a fost destul de sărată și trebuia să merg la toaletă. Așa că m-am trezit și cu ochii întredeschiși căutam baia. M-am împiedicat de ceva în drum spre baie, nu știam de ce. Aoleu, cred că trebuia să aprind lumina. Dar dacă aprind lumina îmi sare somnul. De ce am putut să mă împiedic? Ce-i asta? Unul din platourile noastre. Ce caut aici? Am făcut lună și bec, am băgat toată mâncarea în frigider. Cum a ajuns platoul ăsta aici? Probabil am uitat noi să-l băgăm în frigider. Din câte țin minte, Maria a mâncat pe canapea uitându-se la TV. Dar cum l-am ratat? De ceva nici nu mai contează, trebuie să ajung la baie. M-am dus înapoi în pat, nu m-am uitat în jur. Eram atât de obosită, voiam doar să dorm și să mă trezesc mâine dimineață. Noaptea de anul nou a trecut fără alte incidente și am reușit să dorm fără să fiu întreruptă de alte ciudățenii. Cred că era 11 și eu nu m-am trezit. Însă țipătul prietenei mele m-a trezit din somn și mi-a dat o sperietură incredibilă. Nu se poate, ce se întâmplă? De ce țipi așa? Ce-ai pățit? Ce-i haosul ăsta? Voi ați făcut asta? Ce s-a întâmplat aici? Cum să facem noi asta dacă noi până acum am fost la etaj, am dormit? Am auzit niște zgomote foarte ciudate de jos azi noapte. Am crezut că ești tu, care ți-ai făcut de lucru că n-ai somn. Eu am crezut că ați fost voi, că ați coborât să vă luați ceva de mâncare. Cine a făcut dezastrul ăsta? Și de ce ar face cineva una ca asta? Era haos total în cabană. Sucurile și apa erau vărsate pe jos. Mâncarea a fost scoasă din frigider. Nu mai puteam lua micul dejun în dimineața asta. Toată mâncarea a fost distrusă, inclusiv dulciurile. Cineva a intrat în casă și a făcut dezastrul ăsta. Ar trebui să sunăm la poliție, dar verificați dacă vă lipsește ceva. Probabil au fost niște hoți și dacă sunt hoți ar trebui să fure ceva, nu? Da, ai dreptate. Probabil i-au luat telefoanele sau ceva. Telefonul meu era exact unde l-am lăsat aseară. Deci nu l-a furat. Și nici prietenelor mele nu le lipsea nimic. Totul era la locul lui, mai puțin mâncarea. Deja nu mai vreau să stau aici, vreau să plec de aici. Am încercat să sunăm pe cineva, dar n-aveam semnal, așa că am ieșit afară ca să prind un semnal mai bun. Și în timp ce încercam să prind semnal, am auzit un mieunat. Erau 2 pisicuțe lângă casă. Le era frig. Fetelor, veniți să vedeți asta! Am găsit aceste 2 pisicuțe lângă casă. Erau înfometate și înfrigurate. Oare să fi fost ele? Eu așa cred, sigur au fost pisicile. Au intrat în casă pentru că au simțit căldură și mâncare. Cealaltă prietena mea era speriată și nu prea credea această poveste cu pisicile. Cum adică niște pisici au intrat, au spart casa, au deschis frigiderul și au pus mâncarea pe jos? Eu nu cred că au fost pisicile astea. Era greu, într-adevăr, pentru 2 pisici să facă atâta dezastru. Însă ușa de la intrare avea o ușiță mai mică sub ea pentru pisici. Probabil proprietarul acestei cabane chiar avea animăluți de companie. Dar dezastrul era prea mare și prea intenționat ca să fie făcut de aceste pisici. Până la urmă, eu și prietenele mele am presupus că pisicile au făcut asta. Era cea mai probabilă situație. Chiar era foarte probabil ca pisicile fiind înfometate să caute peste tot în bucătărie după hrană. Dar nici în ziua de azi nu sunt sigură dacă au fost sau nu pisicile de vină. Povestea 2. Era ajunul anului nou, iar eu m-am decis să-mi petrec revelionul alături de mama mea. Mama mea a gătit mâncare care era foarte bună.
Era o femeie foarte bună la suflet și s-a gândit să împartă din mâncarea gătită și cu alte persoane care nu-și permit să-și gătească feluri de mâncare atât de sofisticate. Așa că de îndată ce s-a lăsat seara cu puțin timp înainte de miezul nopții, mama a plecat de acasă să ducă de mâncare persoanelor neajutorate. Mama s-a asigurat că mai multe persoane din oraș au parte de masa de anul nou. Eram atât de mândră de mama mea și îmi doream foarte mult să-i semăn și să fac și eu la fel când voi fi mare. Orașul era foarte viu, plin de lumini și a început și să ningă ușor. În mai puțin de oră se vor da artificiile. În fiecare an eu și mama stăm la geam și ne uităm la artificii. De la geamul nostru se văd chiar mai bine decât din centru. Mai erau 15 minute până la miezul nopții. Eu îmi făceam griji pentru că mama n-a venit încă acasă. Era un obicei să ne uităm la artificii împreună. Oare ce s-a întâmplat de nu vine? Probabil vecinii o țin de povești și îi mulțumesc pentru că le-a făcut mâncare. Are obiceiul să stea de vorbă cu oamenii și să uite să vină acasă. Dar o să aștept singur artificiile. Chiar dacă mama le va rata, eu vreau să le văd. Și în timp ce stăteam și mă uitam pe geam, așteptând artificiile, deodată s-a întâmplat ceva inexplicabil. Luminile din toată casa s-au oprit brusc. Ce s-a întâmplat? Mamă, te-ai întors? Era beznă, mai mergeau doar instalațiile pe care le-am pus la geamuri pentru că erau cu baterii. Nu aveau nevoie de curent. O, nu se poate, s-a oprit și șemineul electric. A început să ningă tare și să bată vântul. La scurt timp nu mai aveam căldură, mi-era foarte frig. Centrala noastră era pe curent, așa că, după ce s-a luat curentul, la scurt timp n-am mai avut căldură. Am înghețat de frig. M-am dus sus să-mi iau o pătură. Mi-am luat pătura pe mine și m-am cuibărit pe canapea. Se făcea din ce în ce mai frig în casă. Pătura nu mai făcea față, mi-era frig și cu 2 pături pe mine. Eram foarte speriată. Of, ce s-a fi întâmplat? O să mai încerc să o sun pe mama. Însă mama nu primea apelurile, nu era semnal. Și mi-am amintit că așa se întâmplă de obicei de anul nou. Am pățit și anul trecut când am vrut să o sun pe mătușa. Pur și simplu nu puteam suna pe nimeni. Cumva nu mai exista semnal nicăieri. Bun, trebuie să rămân calmă, nu am nimic de făcut decât să stau aici să o aștept pe mama. Probabil curentul va reveni în curând, nu? Cât e ceasul? E 23:59. Într-un minut se vor da artificiile. Mai sunt câteva secunde. Însă în câteva secunde, în loc să se dea artificiile, s-a făcut beznă inclusiv afară și în tot orașul. În loc să fie muzică, numărătoare inversă, orașul era cufundat în întuneric și într-o liniște apăsătoare. Nu se poate, credeam că nu va fi mai rău de atât. Ce se întâmplă? Trebuiau să apară artificiile, să fie anul nou. Mama a plecat, tot orașul e în beznă. Eram pe punctul de a plânge, până când am primit un telefon de la mama. În sfârșit! Mamă, ce s-a întâmplat? Ești bine? Bună, draga mea. Am tot încercat să te sun, însă nu există semnal, nu știu ce s-a întâmplat. Sunt bine, m-am dus la încă câțiva vecini să le las celor niște sarmale să mănânce. Doar știi bine că avem vecini sărmani, care nu-și permit ca noi să facă atâtea feluri de mâncare. Da, mama, știu, nu asta e problema. Problema e că stau în beznă și în frig, singură, acasă, de revelion. Ce s-a întâmplat? Nu s-au dat nici artificiile. Zici că pur și simplu nu mai există anul nou. Stai liniștită, ajung în 10 minute acasă. Există o pană de curent în tot orașul, de asta nu s-au dat artificiile. O să se amâne puțin artificiile până se rezolvă. Orele treceau, iar orașul era în continuare în beznă. Pana de curent nu se rezolva și nu mai aveam speranțe că o să văd artificiile. Credeam că toată noaptea vom sta în beznă și în frig. Însă m-am înșelat. Pana de curent a trecut. Afară vremea era încă rea, dar măcar orașul și-a revenit la viață. Era luminat. Iar oamenii din oraș așteptau artificiile. Mama a venit și ea la scurt timp acasă și am luat masa împreună. După ce am mâncat, ne-am dus ca de obicei la geam să vedem artificiile împreună. Iar dacă s-au dat cu întârziere, până la urmă le-am văzut. Pentru mine, anul a început foarte înfricoșător. Nu mă așteptam să mi se întâmple una ca asta. Sper să am mai mult noroc la anul.